Explozia a avut loc la puțin timp după ora 20. Două etaje ale blocului, parterul clădirii și primul etaj, au fost distruse de bubuitura puternică. Așa am făcut. Eu spart geamul la balcon și balconul meu în partea cealaltă. Mi-a stricat ușa de la comodă, o căzut jos. La subsol am înțeles că au fost niște scăpări de gaz. Locatarii susțin că de câteva zile au simțit miros de gaze în bloc. Se pare că era miros de gaze, doar atât. Da? Și au făcut sau au fost făcute sesizări la EON? Deci două, trei zile, dacă făceau sesizări, era clar că ar fi venit cineva și ar fi văzut, da? Deci clar că nu s-a făcut nicio sesizare. Am văzut o centrală în curte, soția dumnealui era prinsă în bucătărie sub cărămizi. 8 echipaje de pompieri și 6 ambulanțe au ajuns la locul exploziei. Din primele cercetări se pare că explozia s-a produs în urma unei acumulări de gaze. Din acest motiv, toți locuitorii din bloc au fost evacuați pentru că nu ar fi în siguranță să rămână în apartamente. Temelia este dislocată, fundația la bloc este dislocată, două planșe sunt căzute, casa scării la fel. Strada pe care a avut loc deflagrația, dar și alte străzi din apropiere au rămas fără gaz și fără electricitate. Bun găsit la emisiunea Vocile Iașiului. Discutăm despre explozia care a avut loc la Iași într-un bloc din strada Văscăuțeanu. Discutăm împreună cu primarul municipiului Iași, Mihai Chirica. Bine ați venit la, bine ați revenit la Vocile Iașiului. Bine v-am regăsit. Ce se întâmplă cu familiile din acest bloc? Înțelegem că în acest moment Inspectoratul de Stat în Construcții a decis că în această perioadă blocul este nelocuibil. Este nelocuibil, așa este, și ceea ce și provoacă la abordarea mai diferită a situației de acolo. Sunt 15 familii în acel bloc, din care 4 apartamente erau nelocuite, nefiind prezenți, un apartament avea chiriaș și restul persoanelor erau oarecum acolo. Din fericire nu era niciun copil în scara blocului, ceea ce este foarte bine. Una dintre familii a decedat în totalitate, sau soție, știți foarte bine, cei de pe partier, dunea și pornind deflagrația de altfel. Și restul sunt toate monitorizate de către Direcția de Asistență Comunitară, au fost făcute anchetele sociale, le putem acorda un ajutor de urgență de până la 3.000 de lei, prin lege se poate acorda acest ajutor pentru a putea depăși perioada până când blocul va intra în cele din urmă în stare de funcționare. Poate fi reconsolidat? Este prematur să vorbim despre asta până nu vedem raportul de expertiză. Ne mai trebuie și procesul verbal al Inspectoratului pentru situații de urgență pentru a putea elibera aceste sume. Beneficiem în sens pozitiv și de implicarea furnizorului de gaze, care a luat măsuri de identificare a proprietarilor, de acordare a unor locuințe de tranzit, să le spunem, până când blocul va fi consolidat, pentru toți cei prezenți acolo, pe cheltuiala a furnizorului de gaze, astfel încât ei să-și poată duce viața mai departe, într-o manieră, desigur, așa cum se poate vedea. Imediat după ce se termină și raportul de expertiză a expertului în explozii, care va sosi mâine la Iași, se va putea pătrunde în perimetru. Noi vom asigura oarece consolidare, să spunem, temporară a blocului pentru a putea urca fiecare, să spunem, proprietar de acolo să-și ia lucrurile și ce mai iau în noua locuință și astfel să începem să facem proiectul tehnic în vederea consolidării, dacă se mai poate, sau a demolării lui și reconstruirii. Din ceea ce ați discutat dumneavoastră, sigur, anchetele este la fiecare, exact, sigur, nu s-au încheiat, dar din ceea ce ați discutat dumneavoastră cu fiecare din autoritățile care au venit și sunt implicate, care ar putea fi cauzele? Și e cum? Greu de spus. Aseară am stat împreună cu domnul procuror și cu organele de anchetă din cadrul Inspectoratului de Poliție Iași, să vedem, să spunem, probele de teren pe care le-a făcut EON-ul pe perioada săpăturilor pentru a putea determina eventuale pierderi. Se pare că s-a determinat una dintre pierderi. Nu știm exact care este mecanismul prin care un volum de gaze atât de mare a ajuns dintr-o pierdere situată la 200 de metri, cum au găsit-o ei de dimineață de data aceasta, până în blocul care era undeva gard în gard cu Institutul Teologic Romano-Catolic. Mecanismul umplerii subsolului cu gaze este foarte important să fie determinat, după care putem spune exact și care a fost rezultatul. Adică acum practic sunt mai multe ipoteze sau încă nu sunt toate? Din discuțiile de aseară sunt mai multe ipoteze. Una dintre ipoteze ar fi o pierdere dintr-o rețea interioară blocului
și astfel s-a acumulat un volum de gaze foarte mare într-un timp foarte scurt, inundând tot subsolul, pentru că explozia a cuprins tot subsolul în același timp. O altă ipoteză ar fi o pierdere în apropierea blocului și migrarea acestuia, a gazului metan, printr-un canal termic abandonat acum câteva zeci de ani. Alte ipoteze nu văd unde ar mai putea apărea, butelii sau altele, nu cred că a fost butelii acolo. Prin urmare, e nevoie de multă cercetare de specialiști ca să poată să scoată un raport ce poate duce mai departe și la o concluzie în ceea ce privește acest bloc, dar din punctul meu de vedere trebuie să duc la o concluzie care privesc toate imobilele din Iași. De ce? Mai sunt familii unde sunt foarte multe persoane bătrâne care, desigur, la o anumită vârstă și memoria este mai slabă și puterea fizică, desigur, este mai slabă și se pot întâmpla astfel de accidente. Noi o să încercăm să monitorizăm și o să facem și un comunicat de presă pe care o să-l lipim pe fiecare scară de bloc, acolo unde sunt persoane neajutorate din punct de vedere fizic sau poate și psihic, să intervină asociația de proprietari, să vedem dacă găsim un fond undeva, poate chiar printr-o finanțare europeană, să punem un senzor de gaze pe care să-l conectăm într-o rețea, să poată fi sesizat în principal cei care sunt apropiați. Șeful de scară, administrator, mai știu cine este foarte apropiat acolo, să poată interveni eventual dacă sunt pierderi din utilizarea rețelei interioare, să le poată elimina urgent. Există, iarăși, din discuții, există mecanisme ale furnizorului de gaz prin care pot detecta astfel de pierderi? Pentru că, cum spuneați, o cantitate mare de gaz s-a adunat acolo și explozia a fost tocmai determinată de această cantitate. Cred că există, pentru că tehnologiile permit în momentul de față să determine orice pierdere de gaz de oriunde ar fi ea, că este într-un imobil sau este în afara lui, într-o rețea îngropată sau într-o rețea aeriană. Acum e prematur, eu n-aș intra în rolul procurorului să spun cam până unde s-ar putea duce eventual culpa cuiva acolo, dar orice rețea trebuie monitorizată, este un lucru cert. Indiferent că vorbim despre furnizarea unui gaz periculos, cum este gazul metan, un gaz explozibil, dar și despre alte utilități, putem spune în aceeași manieră, apă eventual sau chiar și canalizare care poate aduce prejudicii unui imobil. Poate mai puțin pierderi de vieți omenești pentru că nu se întâmplă atât de exploziv ca la gazul metan, dar desigur trebuie monitorizate. Care este, nu știu, libertatea de mișcare sau ce resurse poate pune la dispoziție primăria, în afară de cele care le-ați spus, au câteva sume de bani pentru... Așa cum am făcut și în prima seară, am pus la dispoziție și spații de cazare într-un liceu din Iași, la Ice Ștefănescu, pentru a putea să mute în regim de urgență. Imobilul nu mai putea fi locuit, cum ați difuzat. Acum stau acolo familii, din familie? Nu stă nimeni. Deci blocul este complet izolat, este în paza poliției locale, am avut dispozitiv și asta. Nu, în cămin, mă refer la cămin. S-au mutat acolo din familiile care locuiau bloc? Nu, cea mai mare parte au apelat la rude. Nu cred că vor putea să-și permită, pentru că nu e o chestiune că vine și după raportul procurorului te poți muta, nu? Acolo va fi investigație tehnică făcută de către experți tehnici autorizați, după care se va genera un proiect tehnic care va putea duce, noi sperăm, la consolidarea imobilului și nu la demolarea și reconstruirea lui. Putem estima un termen? Cam în cât timp s-ar întâmpla acest lucru? Cred că mai devreme de 6 luni sub nicio formă, motiv pentru care luăm în calcul și sosirea sezonului rece. Asta a fost discuția de dimineață. Nu se poate nici consolida în 6 luni de zile, pentru că, așa cum ați arătat, distrugerile sunt masive. Sunt masive și unele dintre ele nu sunt vizibile în momentul de față. Expertiza imobilului trebuie să urmărească tot imobilul. Structura de rezistență. De la demisol, fundația sa și până la terasa acoperiș. Prin urmare, este nevoie de mai multă atenție, pentru că acolo vor fi introduși înapoi oameni și trebuie să avem mare atenție. Cu siguranță, după consolidare, va fi unul dintre cele mai solide imobile din Iași. Pentru că au fost speculații inițiale, până la urmă nu s-a discutat foarte mult despre acest lucru, dar trebuie atinsă problema. S-a vorbit și despre faptul că ar fi fost o acumulare de gaze de la o centrală pe gaze. Acest lucru deocamdată cum... E greu de crezut și cred că este chiar și imposibil, pentru că centralele de gaze de apartament erau în apartamente. Acumularea de gaz a fost în subsol, evident în subsol, pentru că primul planșeu demolat a fost al subsolului, deci a parterului peste subsol și peste toată suprafața sa. Deci a fost acumularea clar în subsol, nu în acumularea de gaze. Deci nu mai e dubiu aici. Nu poate fi niciun dubiu, cel puțin din punctul meu de vedere inginerește vorbind. Că provine din exploatarea unei foste centrale care a fost acolo, că provine, eu știu, într-o altă pierdere, asta rămâne de văzut, dar acumularea a fost în subsol.
Vă propun să schimbăm tema discuției și să discutăm despre congresul care are loc vineri, congresul Partidului Social Democrat. Dar nu este un congres, este comitet, un comitet executiv. Comitet național. Executiv. El se petrec periodic. Ca un congres. Dumneavoastră spuneți că mergeți la acest comitet cu câteva solicitări foarte clare pentru reformă. Eu sunt foarte serioasă în Partidul Social Democrat. Nu mai am și spus. Sigur, nu e o chestiune foarte simplă. Cel puțin pentru mine e o chestiune care ține mai mult de respectarea cuvântului dat la un moment dat de către cei care se ocupă de destinele organizației județene Iași în momentul de față. Acum trebuie înțeles un singur lucru. Eu nu sunt vânător de posturi de conducere în plan politic. Dar sunt un om care știu să stau cu fruntea sus atunci când mi-am dat cuvântul, așa rămâne. Pentru un bărbat mai ales, cuvântul e mai prețios uneori decât viața. În urmare, am zis că dacă lucrurile au mers în direcția care au mers, dacă tensiunile au crescut și au fost întreținute din interior, eu nu pot să înaintez, să spunem, într-un experiment oarecum pentru unii și pentru mine deja un proiect foarte clar, fiind mereu cu frica că sunt țintuit din spate. Nu, mie îmi place să fiu împușcat din față, așa trebuie să fie împușcat un om demn, din față. Dar ce se întâmplă? E vorba de împușcat la PSD. Dar nu, dincolo de glumă. Spuneți că nu vânați posturi, dar citesc în ziarul Evenimentul un interviu cu dumneavoastră în care spuneți: da, intenționez să preiau conducerea organizației județene, da, PSD Iași. Pentru... Adică vă împinge situația în acest sens? Dumneavoastră situația... nu vreți? Pentru că așa a fost discuția, de altfel, la conferința județeană din noiembrie, octombrie-noiembrie anul trecut, a rămas ca după finalizarea alegerilor să preiau organizația județeană tocmai pentru a continua planul de reformă. Dar a fost acea discuție cu domnul Victorel Lupu, care ar fi urmat să-și dea demisia. Da, care ar fi urmat să-și dea demisia într-o manieră onorabilă, că așa se întâmplă între oameni onorabili. Dar eu am rămas ușor, să spunem, istovit de-a dreptul, după campania electorală din iunie, de faptul că eu, în loc să-mi văd de lucru cu adversarii politici, trebuia să-mi văd de lucru cu adversarii din interiorul propriului partid, care făceau tot ce le stă în putință să-mi pună orice piedică posibilă ca eu să nu câștig alegerile locale. Se întâmplă în toate partidele, să știți. Dar nu mă interesează să se întâmple. Eu vorbesc despre partidul în care sunt eu. Acolo unde coordonez o organizație municipală. Am o organizație municipală pe care o coordonez într-o manieră în care o ținem foarte strânsă și foarte strâns legată de obiectivele noastre. Motivul este cel pentru care rezultatul alegerilor a fost pozitiv. Dar eu nu pot să stau ghintuit într-un birou permanent județean care votează de fiecare dată contra. Nimeni nu știe că municipiul Iași, organizația municipală, n-a avut nici măcar un singur reprezentant în Consiliul Județean Iași, că noi reprezentăm peste 40% din organizații. Și asta s-a datorat felul în care s-a organizat la județ, votând peste noapte și pe sub masă, orice chestiune care s-a părut importantă pentru a-și salva ei funcțiile, scaunele și cam atât. Că altceva nu interesează. Dar această reformă la organizația județeană ce înseamnă? Înseamnă să veniți dumneavoastră președinte? Această reformă înseamnă să aducem o altă formă de management al unei organizații județene și vreau să înceapă de la Iași, în care oamenii care privesc puțin mai spre apus decât spre răsărit, în care vedem că suntem în secolul 21, în secolul în care informația nu mai poate fi ținută secret nici măcar la tine în casă, nu mai poți să stai în tot felul de aranjamente de culise numai pentru a-ți proteja prietenii și pentru a putea să-i împingi spre funcții politice care le creează așa un loc dulceac și călduț pe perioada unui mandat. Avem nevoie de o reformă a clasei politice, așa cum am început-o, dusă până la capăt. Pentru că noi vom pleca, cu siguranță, nu o să stăm o veșnicie acolo unde suntem eu, primar, președinți de partide și altele. Dar ce lăsăm după noi? Care este perspectiva ca tânăra generație să ne poată înlocui cu demnitate, să vină să ne strângem mâna la trecerea pragului dintr-o etapă în care ai fost activ, într-o etapă în care nu mai ești activ? Eu pe cine las în urmă? Sau ce se întâmplă după ce noi plecăm? Îi lăsăm din nou să hăcuiască toată povestea asta de 26 de ani până când?
Cel mai probabil președintele partidului Liviu Dragnea, care apropo de reforma politică, și aici e o discuție lungă, domnul Liviu Dragnea este condamnat la închisoare cu suspendare, dar este condamnat. Deci cel mai probabil a sugerat ca în cele două, să le spunem, tabere, că e mai simplu, din PSD Iași, să existe dialog și negociere. Ați încercat acest lucru? Da, sigur că am încercat. Cred că am fost omul cel mai deschis pentru negociere în condițiile în care ați văzut în ce silențiu stampa am intrat în campanie și cu o lună înainte de, fără niciun fel de replică, la tot ce mi se întâmpla. Toată lumea care mă întreba, le spuneam, da, sigur, totul este perfect. Deci mai perfect de atâta nu se poate. Dar alegerile au trecut, am înghițit oarecum această problemă, chiar dacă aveam un arici în gât, dar a venit momentul să vorbesc, pentru că n-am niciun motiv să tac. Un motiv foarte simplu. Deci sunt în maniera în care pot fi cel mai vocal om și care pot să vorbesc cât doresc și cât de tare doresc. Și n-am niciun motiv să mă împiedic de un consilier județean. Niciunul, nici cel mai mic. Nici măcar pentru faptul că a jignit toți primarii din județul ăia, spunându-le că eu v-am făcut primari. Am avut discuție cu dumnealor. Chiar vineri am avut discuție pe colegiul numărul 7 cu toți primarii și cu toți președinții de organizație printre proiectele de dezvoltare, cu integrarea lor în planul de dezvoltare al orașului reședință de județ. Ultima parte a discuției a fost una strict 100% politică, în care ei au zis, da, am fost jigniți. Nu se spune așa ceva, pentru că nu ei ne-au făcut pe noi primari, ci noi i-am făcut pe ei consilieri județeni. Deci reacția este total inversă. Și lucrul ăsta trebuie știut și spus de fiecare dată, pentru că exprimă un adevăr. Și un adevăr trebuie rostit, chiar dacă doare. Deci dumneavoastră spuneți că ceea ce se vehiculează des, aceea că Mihai Chirica nu are conexiuni cu primarii din, nu are conexiuni cu județul, cu primarii nu, din nici județ, pe departe. Cu tata partidului, ci doar cu municipiul. Le-a convenit foarte mult este să fals, promoveze fals acest lucru în rândul primarilor, ceea ce nu este absolut deloc. Ei respect pe toți, noi suntem egali. Am spus, indiferent dacă ai fost ales cu 600 de voturi, sau ai fost ales cu 46.000 de voturi, suntem egali. Pentru că reprezentăm o comunitate mică, mare, frumoasă, urâtă, cum a dat-o Dumnezeu. Suntem egali. Când ne ridicăm împreună, avem fiecare în spate o armată de oameni care au încredere în noi. Și suntem egali. Deci spuneți că ați încercat dialog și negociere, acest lucru nu a mers, atunci care este soluția acum? Ceilalți să plece? Soluția este foarte simplă. Trebuie fiecare să-și asume ceea ce... Sau ce solicitați la discuția de vineri? Nu știu, eu în primul rând solicit o discuție, în primul rând. O analiză făcută cu mintea limpede, cu capul rece, ca să zic așa, fără subiectivisme și fără să devenim foarte patetici. Eu nu sunt un tip patetic, sunt un tip foarte rațional și încerc să fac o analiză cât se poate la rece. Dar repet, dar nu cereți doar analiză, solicitați reformă. Reformă înseamnă mult mai mult decât o analiză. O analiză și concluzii care se ducă la o schimbare din rădăcini. Încă mai există, să spunem, o influență destul de activă din partea fostei conduceri, ceea ce nu se mai poate accepta. Nu mai suntem acolo. Vă referiți la Gheorghe Nichita? Mă refer și la Gheorghe Nichita și cei care au stat în jurul dumnealui pe toată perioada cât a fost președinte de partid. Iar ceea ce am spus în interviu, că în condițiile în care eu munceam și trăgeam partidul în sus, ei se întâlneau în birou dumnealui din Copou și puneau la cale debarcarea mea. Ceea ce nu era corect. Pentru că mi-am dat seama, oamenii ăștia nu sunt legați de o formațiune politică, ci au doar interese personale și n-au ce căuta acolo. Ce înseamnă n-au ce căuta? Vreți n-au ce căuta acolo. Oamenii cu interese personale nu pot reprezenta comunități, nici măcar comunități politice. Trebuie îndepărtați din partid? Cu siguranță. Am ajuns la final. Vă mulțumesc foarte mult pentru prezență și pentru dialog. Așteptăm opiniile dumneavoastră la adresa de e-mail a emisiunii Vocile Iașului, având digi24.ro sau pe pagina de Facebook, facebook.com/Vocile Iașului. Sunt Ovidiu Mihăiuc, vă aștept și mâine de la ora 17:35. Seară liniștită!